Iubirea este unul dintre cele mai profunde și universale sentimente umane, esențială pentru existența noastră. De-a lungul istoriei, a fost o sursă inepuizabilă de inspirație pentru poeți, filozofi, artiști și gânditori, iar efectele sale se reflectă în fiecare aspect al vieții noastre. Însă, dincolo de frumosul pe care îl aduce în lume, iubirea joacă un rol fundamental în dezvoltarea emoțională, psihologică și socială a fiecărei persoane. Iubirea, temelia relațiilor umane. La baza interacțiunilor dintre oameni se află iubirea. Fie că vorbim despre relațiile de familie, prietenie sau romantice, iubirea ne oferă stabilitate și sens. În familie, dragostea dintre părinți și copii creează un spațiu sigur în care cei mici pot să crească și să își descopere identitatea. Prieteniile sunt consolidate prin afecțiune și sprijin reciproc, iar relațiile romantice ne ajută să descoperim profunzimea conexiunii umane. Această legătură de iubire ne oferă un sentiment de apartenență, un refugiu în momentele grele și o sursă de bucurie în cele mai fericite clipe. Iubirea este adesea comparată cu un fir invizibil care unește sufletele, făcând ca oamenii să nu se simtă niciodată singuri în această lume vastă. Iubirea vindecă și susține. Studiile arată că iubirea are un impact semnificativ asupra sănătății fizice și mentale. Oamenii care se simt iubiți și apreciați au niveluri mai scăzute de stres, un sistem imunitar mai puternic și o speranță de viață mai mare. În momentele dificile, sprijinul oferit de cei care ne iubesc poate face diferența între a ne simți copleșiți și a găsi puterea de a merge mai departe. De asemenea, iubirea ne ajută să vindecăm rănile emoționale. Când suntem acceptați și apreciați pentru cine suntem, devenim mai deschiși și mai capabili să ne confruntăm cu propriile temeri și insecurități. Prin iubire, învățăm să ne iertăm pe noi înșine și pe ceilalți, eliberându-ne de povara resentimentelor. Iubirea are puterea de a inspira schimbarea atât la nivel personal cât și global. Ea ne motivează să devenim versiuni mai bune ale noastre, să fim mai empatici, mai generoși și mai altruiști. O mamă care își iubește copilul este dispusă să facă sacrificii pentru binele acestuia. Un prieten care ține la tine îți va oferi sprijin necondiționat. O comunitate unită prin iubire poate înfrunta orice obstacol și poate construi un viitor mai bun. Pe plan global, iubirea este cheia pentru promovarea păcii și înțelegerii. Când oamenii își deschid inimile către cei din alte culturi, religii sau medii sociale, barierele dispar, iar în locul lor apare dorința de colaborare. Iubirea ne învață că suntem cu toții conectați și că împreună putem crea o lume mai bună. Iubirea de sine, fundamentul tuturor relațiilor. Deși suntem obișnuiți să asociem iubirea cu ceilalți, iubirea de sine este la fel de importantă. Să te iubești pe tine însuți nu înseamnă egoism, ci o recunoaștere a propriei valori. Când ne iubim pe noi înșine, putem să oferim iubire și celor din jur, fără să așteptăm ceva în schimb. Iubirea de sine înseamnă să te accepți cu bune și rele, să îți acorzi timp pentru odihnă și să te tratezi cu blândețe. Această formă de iubire este baza sănătății emoționale și un scut împotriva negativității. Doar atunci când suntem împăcați cu noi înșine, putem să construim relații sănătoase și autentice cu ceilalți. Concluzie. Iubirea este mai mult decât un sentiment, este esența vieții. Ea ne oferă sens, ne leagă unii de alții și ne dă puterea de a înfrunta orice provocare. Fără iubire, lumea ar fi un loc gol, lipsit de culoare și armonie. Așadar, să prețuim iubirea în toate formele sale și să o răspândim în jurul nostru, pentru că doar prin iubire putem găsi adevărata fericire și împlinire.